În ultimul timp ies la iveală tot felul de detalii picante din sânul armatei rusești. Anumiți bloggeri ruși au susținut că comandanții ruși ar putea lua decizii operaționale și tactice folosind hărți ale câmpului de luptă din Ucraina care diferă de realitatea tactică. Un blogger militar rus a susținut că statul major rusesc folosește hărți ale câmpului de luptă care diferă de realitatea tactică, ca răspuns la un alt blogger militar care a întrebat de ce forțele rusești nu lovesc presupuse concentrări mari de forțe ucrainene aproape de linia frontului. Bloggerul militar rus a susținut că personalul rus de pe front are acces la harta adevărată și că comandanții ruși ordonă forțelor ruse să efectueze atacuri de rutină pentru a obține câștiguri care să alinieze harta reală cu harta marelui stat major rusesc. Un blogger militar a susținut că comandanții ruși sunt încurajați să obțină câștiguri tactice descrise în hărțile statului major, deoarece statul major solicită din ce în ce mai multe rapoarte pozitive de la comandanții din prima linie. Bloggeri militari ruși au criticat în mod obișnuit pe comandanții ruși de-a lungul lanțului de comandă, pentru că au furnizat rapoarte false și prea pozitive superiorilor lor și au identificat că statul major rusesc promovează această necinste instituțională larg răspândită. Forțele ucrainene au continuat operațiunile de contraofensivă în apropiere de Bahmut și în vestul regiunii Zaporojie pe 8 noiembrie. Statul major ucrainean a raportat că forțele ucrainene au continuat operațiunile ofensive în direcțiile Melitopol și Bahmut, iar surse rusești au susținut că forțele ucrainene au efectuat atacuri în apropiere de Robotine, Novoprokopivka, chiar la sud de Robotine și Verbove la 9 km est de Robotine. Președintele ucrainean Volodymyr Zelensky a declarat în timpul unei adresări video la conferința Reuters Next de la New York pe 8 noiembrie că forțele ucrainene au un plan de luptă pentru 2024 pe care nu îl poate dezvălui, bineînțeles. Zelensky a declarat că forțele ucrainene au mai multe căi pentru progresele viitoare în sudul Ucrainei, în estul Ucrainei și regiunea Herson. Există de asemenea planuri de avansare către anumite orașe ocupate. Forțele ucrainene continuă operațiunile de contraofensivă fără întrerupere în mai multe sectoare ale frontului, iar oficialii ucraineni continuă să indice că aceste operațiuni vor continua în această iarnă. Partizanii ucraineni și serviciile de informații militare au asasinat un oficial important al Republicii Populare Luhansk, acuzat că a comis crime de război în Ucraina ocupată. Oficialii ruși de ocupație au raportat pe data de 8 noiembrie că o mașină bombă a ucis un membru al Consiliului Popular al Republicii Populare Luhansk și pe colonelul șef al Partidului Liberal Democrat al Republicii, Mihail Filiponenko, în orașul Luhansk ocupat. Filiponenko a condus anterior Miliția Populară a Republicii și Centrul Comun pentru Control și Coordonare al Republicii Populare Luhansk. Direcția principală de informații militare GUR a Ucrainei a raportat că agenții GUR și partizanii ucraineni au condus atacul. GUR a declarat că Filiponenko a organizat lagăre de tortură pentru civilii ucraineni și prizonierii de război și că Filiponenko a participat personal la tortură. Aceste acuzații ar fi o încălcare a Convenției ONU împotriva torturii și a altor tratamente sau pedepse crunte, inumane sau degradante. Cam așa au fost hăituiți și pedepsiți și criminalii de război naziști de către serviciile de informații izraeliene după încheierea celui de-al doilea război mondial. Felicitări serviciului ucrainean de informații GUR. Acesta este un exemplu pentru toți criminalii și torționarii Kremlinului că sunt luați în vizor și că sunt ținte legitime pentru ucraineni și că va exista o pedeapsă pentru faptele lor
pusă în aplicare mai devreme sau mai târziu. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.